Salutare! Sunetul ăsta ne arată că urmează să plecăm într-o nouă aventură. Și de data asta o să fie o mega aventură, pentru că plecăm în turul Europei. 10 țări, peste 5500 de kilometri și mai mult de 25 de obiective turistice de vizitat. O să vizităm de la lagărele de concentrare din Auschwitz, Polonia, cu ale lor povești impresionante, până la formele apetisante ale mașinilor de epocă din cel mai mare muzeu auto din lume, din Mulhouse, Franța, și până la natura dezlănțuită a lacurilor din Elveția și nordul Italiei. Dar toate astea un pic mai târziu. Ne vedem pe drum. Numai bine! Vreo 7 ore mai târziu și în sfârșit am ajuns la prima noastră cazare în Debrecen, în Ungaria. Nu o să vizităm nimic aici, pur și simplu o să dormim o noapte, după care mâine urmează să plecăm către Polonia, către Auschwitz, și Horian deja ne poate face cu mâna de acolo de sus. Și cu ocazia asta o să vă arăt foarte repede și cazarea. Turul casei, pentru că după aia mergem la somn. Cam așa arată. Am dat, dacă mi-aduc bine aminte, undeva la 50 de euro pentru o noapte de cazare aici. Este un apartament cu 2 camere. Aici avem sufrageria, dormitorul, bloc comunist, nimic excepțional, după care baia, și bineînțeles și bucătăria. Mâncăm. Da, mâncăm, pregătim asta, ne e foame și... Cina. Da, cam asta pentru ziua de astăzi, absolut nimic în plus, drum, foarte mult drum și mâine ne așteaptă încă pe atâta drum. Cazarea e faină, na, la 50 de euro n-ai ce să cer mai mult, un apartament cu 2 camere, complet utilat. Chiar citeam, este destul de aproape și de centrul Debrecenului, dar și de parcul acvatic din apropierea acestuia. Până mâine, vă zic, numai bine! Neața, 7:20 ora României, 6:20 aici în Ungaria. Băi, am dormit așa, sincer n-am văzut în viața mea o pernă mai horror decât chestia asta de aici. Și patul foarte mic, adică
foarte, foarte mic. Și în plus față de toate treburile astea, am stat un pic și cu frica, pentru că aseară am parcat mașina acolo. Aia, care nu e chiar legal parcată și în plus, na, nu știam cât de treabă sunt oamenii de pe aici, dar văd că încă este, încă are 4 roți. Da, pare ok. În fine, astăzi ne așteaptă iarăși o zi destul de lungă, vreo 7-8 ore pe drum, vreo 500 de km până la Auschwitz. Și cam atâta. Mergem să luăm un mic dejun, să bem o cafea și ne punem din nou la drum. Numai bine! I wanna dance by. Mexican sky, drink some margaritas, watch me in blue lights, listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Văd dumneavoastră. Hai să vedem noi camera. Aici este un pat. Aici este un pat dublu. Un pat dublu, un pat triplu. Îți recomand să dormi ăla. Dacă e ok cu voi, da. Hai că e mai... Eu credeam că scrie toate în aceeași cameră, dar e mega. Eu văzusem că e separat. Și ne-a costat 60 și știu că Bianca n-a ajuns. Mai că Bibi s-a dus pe acoperiș. 67 de euro am dat pe camera asta triplă cu un mic dejun inclus pentru noapte. Deci un preț foarte, foarte bun. Ia să vedem și baia cum arată. Ia, cum arată baia. Ah, chiar mare și faină. Și de fapt și de drept este hotelul bazinului olimpic de aici din Auschwitz și inclus în prețul ăsta avem inclusiv o intrare la bazin. Așa că probabil ne schimbăm și o să mergem să facem și o băiță. Dar ne vedem un pic mai târziu. Din păcate nu am putut să facem baie sau să notăm la bazin aici în Auschwitz pentru că nu aveam slipi spandexii, așa că n-am făcut nimic altceva în seara asta decât să o ardem pe aici pe lângă hotel. Am fost până la market care este fix peste drum și am cumpărat câteva ronțănele și bineînțeles multă băutură. Dar mâine e o zi mare, pentru că mâine o să avem de vizitat primul nostru obiectiv de aici, din Europa. Până atunci nu rămâne să vă mai zic decât noapte bună și ne vedem mâine. Numai bine! Bună dimineața! A treia zi în turul Europei. Am făcut în total 1050 de kilometri, cel puțin așa zice odometru de la mașină.
Și astăzi o să vizităm primul obiectiv turistic și anume lagărele de concentrare Auschwitz și Auschwitz-Birkenau. Urmează să ne urcăm în mașină, să mergem către centrul localității, pentru că la ora actuală suntem cazați undeva la periferie, la Hotel Olimpinski, și o să vă zic mai multe când ajungem acolo. Până atunci, numai bine. Intrarea este chiar aici în spatele meu și să vă zic foarte pe scurt și câteva informații așa în mare, pentru că sunt convins că înăuntru, odată ce intrăm, o să învățăm mult mai multe lucruri. Pentru cei care nu știu, cu toate că Auschwitz-ul este cât se poate de renumit, din păcate, aici a fost un complex de lagăre de concentrare și de exterminare construite de naziști pe teritoriul Poloniei, care a fost anexat în 1939 Germaniei. Și ca să vă faceți o idee, aici au fost aduși, dacă nu mă înșel, undeva la 1.300.000 de oameni, dintre care 1.100.000 au fost omorâți aici, majoritatea prin gazare, bineînțeles, prin muncă forțată și alte lucruri de genul ăsta. Ne vedem înăuntru. Am plătit 25 de euro pentru a lua cu ghid turul, pentru că în mod normal poți să vizitezi Auschwitz-ul și fără ghid, dar doar după ora 5 după amiază. Localitatea Auschwitz a fost aleasă de către naziști pentru a construi aceste lagăre de concentrare și exterminare, pentru că în primul și în primul rând aveau o foarte bună legătură feroviară cu restul Europei. Era aici un mare nod feroviar și și-au dat seama că dacă vor să facă o exterminare în masă, vor avea nevoie să aducă oamenii aici ca și vitele, și aia însemna cu trenul. Până în 1942, Auschwitz a fost un lagăr strict pentru bărbați, iar în 1942 a fost adus aici și primul transport de femei, care au fost cazate, să zicem așa, în clădirile care se pot vedea în spatele meu, și anume clădirile cu numărul 1, 2, 3 și 4. În general au fost omorâți undeva la 1.000.000 de evrei, iar încă vreo 100.000 au însemnat prizonieri de război ruși, romi și, bineînțeles, alte naționalități și personalități care se opuneau regimului nazist.
Polonia a fost aleasă de naziști pentru că se afla, bineînțeles, în centrul Europei și era foarte ușor să aduci oameni aici pentru exterminare. Și după cum ziceam, aceștia au fost transportați cu vagoanele pentru vaci, de cărat vaci, înghesuiți în jur de 60-100 de persoane odată într-un vagon. Transportul acestora dura uneori până la 7-10 zile. Bineînțeles, stăteau înghesuiți în vagoanele respective, fără apă, fără mâncare și vă puteați da seama că acolo își făceau și nevoile, tot în acele vagoane, pentru că ele nu erau niciodată deschise până la destinație. Oamenii credeau că ei sunt deportați și vor ajunge aici în Polonia, după care vor începe o nouă viață, așa că erau îndemnați să-și ia cu ei doar obiectele de valoare, și anume aur, bijuterii, bani, obiecte care, odată ce ajungeau aici la Auschwitz, erau obligați să le lase pe platformele de cale ferată unde erau descărcați. Erau efectiv triați de către doctorii naziști. Cei care puteau să lucreze erau trimiși către muncă forțată, iar ceilalți, cum ar fi copiii, bătrânii, femeile însărcinate sau oamenii care aveau în general probleme, erau prea slăbiți și așa mai departe, erau trimiși direct către camerele de gazare și după aceea către crematorii. Crematoriul numărul 1 din spatele meu putea să ardă 430 de cadavre pe zi, iar dincolo, la Auschwitz II, crematoriile acelea fiind mai mari puteau să ardă în jur de 1000 de cadavre pe zi. Transferul de la Auschwitz 1 la Auschwitz 2 se face cu autobuzul și este inclus în prețul turului, în cei 25 de euro, atât dus întors, deci am lăsat mașina acolo și acum am ajuns la Auschwitz 2, care bineînțeles este mult mai cunoscut și renumit decât celălalt și o să vedeți pe filmări de ce.
Acum suntem pe platformele pe care prizonierii de război, evrei și așa mai departe erau debarcați aici la Auschwitz II Birkenau. În spatele meu se poate vedea faimoasa poartă a lagărului de concentrare. Acolo intrau trenurile, calea ferată se ramifica în trei și oamenii erau aduși aici. Își lăsau toate bunurile, valize, cufere și așa mai departe, ori în vagoanele cu care au venit, ori le lăsau lângă tren, după care erau aliniați în șiruri și erau efectiv sortați de către doctorii naziști. 80% dintre ei ajungeau direct către camerele de gazare. În partea asta se poate vedea una, către camerele de gazare și către crematorii, bineînțeles. Și probabil că noi acum deja petrecem mai mult timp aici la Auschwitz decât apucau ei să petreacă. Iar ceilalți care erau într-o formă fizică bună, probabil bărbați tineri gen 17, 20, 30 de ani și femei la fel în floarea vârstei, erau folosiți pe post de sclavi și ținuți în barăcile de acolo din spate. Bineînțeles, nu aveau nici ei o soartă foarte bună, pentru că foarte mulți dintre ei ajungeau să moară datorită lipsei de mâncare, condițiilor foarte grele, bolilor și, bineînțeles, nu știu, bătăi și alte lucruri pe care le mai îndurau aici. Noi acum, ce drept, am venit primăvara și totul e înverzit, e frumos. Natura, iarba. Într-un fel, cred că dacă vii aici toamna sau iarna, poate să îți dea o, nu știu cum să zic, o încărcătură emoțională mai mare, pentru că acum, totul fiind verde, domolește, natura reușește să domolească un pic din ororile care s-au petrecut aici. Și am ajuns lângă camera de gazare și crematoriu. Ele acum sunt dărâmate. Ideea este că prizonierii stăteau la coadă aici unde ne aflăm noi acum, coborau pe scările astea. Erau, bineînțeles, aici era acoperiș, deci nu era în exterior. Oamenii se dezbrăcau aici, ei credeau că urmează să facă duș pentru a fi decontaminați. După care, totul era subteran, erau băgați în camera de gazare, care se găsește acolo, și prin niște guri de ventilație se băga acel pesticid folosit pentru a-i ucide. După care, prizonierii care locuiau în barăcile de acolo erau folosiți pentru a trage cadavrele afară, lua tot ce mai era de valoare de la ei, gen dinți de aur și așa mai departe, și cadavrele acestora erau duse în crematoriu, care se afla aici, și efectiv cadavrele lor erau arse. În modul ăsta au reușit să omoare în vreo 4 ani de zile undeva la 1.100.000 de oameni. Asta este o baracă în care erau ținuți prizonierii și evrei care erau aduși aici. Inițial, ele erau folosite pe câmpul de luptă ca și grajduri pentru cai și ar fi putut ține undeva la 51 de cai și au fost convertite în barăci pentru prizonieri
și ajungeau să țină până la 400 de prizonieri. Gândiți-vă că stăteau unii peste alții, claie peste grămadă, nu aveau toalete, adică noaptea erau închiși, aici ușile se închideau și aveau cel mult câteva găleți unde puteau să își facă nevoile. Iar ce vedeți aici pe centru era folosit pentru încălzire, iarna, pentru că vă dați seama, erau temperaturi cu minus, se făcea foc și într-o parte și în cealaltă și cât de cât partea asta centrală se încălzea un pic, astfel încât să fie o temperatură mai acceptabilă. Dar construcția fiind din lemn, vă puteți imagina că când erau viscole, intra peste tot pe acolo vântul. Da, din nou în mașină și acum plecăm de la Auschwitz. De data asta conduce Horia. Dar hai să vedem un pic, să ne dăm cu părerea, să vedem dacă v-a plăcut, dacă nu v-a plăcut. Și începem cu domnul șofer, că el conduce și trebuie să se concentreze. Zi-ne un pic. O experiență foarte, foarte profundă. Știu că poate folosesc un cuvânt mare, dar nu, s-a simțit ceva extraordinar de puternic, mai ales când ne plimbam prin primul lagăr, unde am ajuns în beciuri. Auschwitz 1. Auschwitz 1, unde am ajuns în beciuri, unde erau celulele și să știi că pe acolo au trecut atâția oameni, au suferit atâția oameni. Am văzut protezele acelea, grămezile de proteze ale oamenilor. Este ceva ce te impresionează. Și când am ajuns la Auschwitz 2 la Barăci, iarăși să știi că 1,1 milioane de oameni au fost efectiv exterminați sistematic. Ceva extraordinar. Sper că oricine poate să ajungă acolo să vadă, să simtă. Acum, să zic și părerea mea, biletul 25 de euro a costat, asta cu ghid, pentru că în mod normal Auschwitz poate fi vizitat și fără ghid, adică poți să intri și pe gratis, dar din punctul meu de vedere merită să dai banii aia 25 de euro, pentru că ghidul îți povestește și îți explică mult mai mult și înțelegi mult mai bine și mai fain suferința prin care au trecut oamenii ăia. Adică dacă am fi venit fără, nu cred că ar fi fost chiar la fel de interesant. Cu toate că găsești pancarte și poți să citești, dar nu ar fi fost chiar același lucru. În prețul respectiv este inclusiv transferul de la Auschwitz 1 la Auschwitz 2, dus întors cu autobuzul. În schimb, parcarea mai costă încă vreo 5 euro pe zi, ceea ce nu este enorm din punctul meu de vedere, merită. Adică dacă ai venit până aici, mai dai 5 euro. Per total, mă așteptam să fiu un pic mai impactat emoțional, dar eu de fel nu sunt o persoană foarte empatică și probabil de aia. Dar într-adevăr, cum zicea și Horia și Bianca, au fost locuri și zone unde chiar am simțit încărcătura acelor spații, acelor zone. Da, una peste alta am ocolit vreo 700 de kilometri față de planul nostru inițial ca să ajungem aici la Auschwitz. Dacă a meritat sau nu, da, nu pentru toată lumea, nu recomand la toată lumea, dar pentru noi a meritat, că este o experiență, mereu zic treaba asta, o experiență unică și un loc unic în lume unde poți să vii să vizitezi chestia asta. Cam atâta, acum ne așteaptă vreo 5 ore de autostradă înapoi până la Bratislava, pentru că mâine urmează să vizităm Viena cu 2 obiective cel puțin la fel de impresionante. Vă las ca de obicei cu drumul. Tommy used to work on the docks. Union
Dacă tot am ajuns până la Bratislava, am zis că nu putem rata ocazia să vizităm și cetatea Devin. Din păcate, este duminică și am ajuns destul de târziu și e închisă, dar o să dăm o tură pe afară să admirăm peisajul. Ca și ideea, era un punct strategic foarte important, situată undeva la cam 10 km de capitală, de Bratislava, situată pe un deal la aproximativ 200-210 metri altitudine și se afla la confluența dintre fluviul Dunărea și râul Morava. Dimineața asta ne găsește la periferia Bratislavei, aici în Slovacia, și astăzi urmează să vizităm două obiective foarte faine, nu din Slovacia, ci din Austria, și anume Castelul Schönbrunn din Viena și, bineînțeles, grădina zoologică a Vienei, care este de fapt cea mai veche grădină zoologică din lume. Dar până atunci, haideți să vă arăt foarte repede și cazarea unde stăm acum. Am dat 75 de euro pe noapte, o să stăm 2 nopți aici, cu mic dejun pentru 3 persoane. Și arată cam așa. Aici avem o terasă mică, după care avem sufrageria, cu pat unde doarme Horia. După care avem dormitorul cu pat dublu, aici dormim noi, un holișor și, bineînțeles, o baie. Prețul foarte, foarte bun. Nu mai rămâne nimic altceva decât să cobor, să iau și eu micul dejun, după care ne urcăm în mașină și ne vedem în Viena. Până atunci, numai bine! O oră și 10 minute mai târziu și am ajuns în centrul Vienei. Bine, de fapt nu suntem în centrul Vienei, am ajuns aici la Schönbrunn, la palat. Am lăsat mașina la parcare, 4,20 euro pe oră, ceea ce e extraordinar de mult, dar am zis că nu mai stăm să ne batem capul. Plus că parcarea e chiar în fața palatului. Și, cum ziceam, urmează să vizităm două obiective turistice. Am luat biletul care ne permite să facem The Grand Tour, adică turul principal mare, dar nu vedem chiar tot, pentru că mai e și palatul, nu știu, turul Sisi, turul apartamentelor regale, în fine, și alte nebunii și așa. În fine, o să facem Grand Tour-ul, după care o să vizităm, bineînțeles, pe afară un pic și grădina palatului, iar la final o să intrăm să vizităm și grădina zoologică, care ziceam că este cea mai veche grădină zoologică funcțională din lume și a fost deschis în 1752. Și ăsta este un lucru mare. Gândiți-vă că are aproape 300 de ani. Dreams and fight, alright. We're gonna take action on our dreams and fight, alright. You could get it all in some time. Make your dreams come to life. We ain't thinking small, thinking light. We
We just want it all in our sights. Move quicker, see the big picture. You could be selfish or you could be a giver. Go wizard, problem solve fixer. We ain't giving up till it's all delivered. Don't stop at the top, we gon' make it alright. No loss, just hard working and some long nights. Get lost, we dive deeper, disciplined life. The cost of sweat, time, yeah, worthy price. I don't care what they all say, no way. Negativity, any hate, I got no space. We gon' put our hands up to the sky. Appreciate our lives and we fight till we die. Yo, stand up, we gon' make some moves tonight. Yeah, stand up, got something to prove tonight. So stand up, we ain't gonna plan tonight. We gonna take action on our dreams and fight, alright. We ain't gonna stall, never stop. We gon' make it all till the top. We ain't gonna plan tonight. We gonna take action on our dreams and fight, alright. We gonna take action on our dreams and fight, alright. Action on our dreams and fight, alright. Tocmai am ieșit de la The Grand Tour de aici, de la Schönbrunn. Nu pot să zic că m-a dat pe spate, mai ales că prețul a fost destul de mare, 27 de euro biletul și da, seamănă foarte mult cu alte palate pe care le-am mai văzut. Într-adevăr, e frumos, dar eu personal nu am fost dat pe spate. Și așa, ca și o scurtă istorie, a fost reședința de vară a Habsburgilor și momentan se pare că aduce o groază de bani Austriei, pentru că este extraordinar de plină de turiști. Noi suntem aici lunea, pe la ora 10. E primăvară, deci nu e vară, nu vreau să-mi imaginez cum este în plin sezon. Și acum camerele acelea destul de mici pe care le-am vizitat erau destul de pline de turiști. Dar, nu, haideți să mergem să vedem grădina, că s-ar putea să fie mai impresionantă decât palatul. Acum am ajuns la grădina zoologică. 27 de euro intrare aici și deja este super fain. Adică uitați-vă un pic cum arată restaurantul din incinta grădinii. Ziceam că este foarte veche grădina, aproape 300 de ani și au foarte, foarte multe animale. Prima parte a grădinii zoologice ne plimbă așa printr-o pădure mică, au inclusiv o parte suspendată deasupra pomilor și îți explică și îți vorbește un pic despre fauna locală de aici din Austria. După care, următoarea parte este cea cu țarcuri normale, care o să o vedem imediat când coborâm.
șobrunul, nimic spectaculos. Curtea fantastică, ne-am plimbat, a fost fain, am făcut poze, peisaje mișto, grădina zoologică. Pe mine m-a atins foarte tare faptul că a fost urs polar, am rămas încă acolo. Nu mai putea să mă dezlipesc de ursul polar. Foarte mișto, foarte mare, veche, dar foarte bine restaurată și pusă la punct. Da, rezumatul, au zis și ei deja, palat într-adevăr nu m-a dat pe spate, prețul mare, 27 de euro. Și cum a zis și Horia, dacă ai mai văzut palate la viața ta, nu pierzi nimic dacă nu intri aici. În plus, grădina este frumoasă, este gratuită. Din păcate, noi nu am prins grădina cu florile, deci acum urmau să planteze florile. În schimb, grădina zoologică este cea mai faină grădină zoologică pe care am văzut-o eu personal până acum. Animalele extraordinar de fain îngrijite. Ok, spațiu, poate nu au spațiu extraordinar de mare, dar se vede că și în țarcurile respective au încercat să facă cât mai apropiate de mediul lor natural. Și ce mi-a plăcut foarte mult este că în general aveau câte un pic de baltă apă unde să poată să facă baie, poate chiar o căscăduță mică, în apă vedeai pești din zona respectivă. Nu știu, combinau câteva, 2-3 șopârle cu lilieci, cu pești și făceau ca un fel de habitaclu din ăsta natural. Oricum, overall, foarte faină grădina zoologică. Dacă nu mă înșel, 25 sau 27 de euro își merită prețul cu vârf și îndesat. Acum urmează, ce o să ne mai rupă probabil, cel puțin la bani, o să fie parcarea. Am stat, cred că vreo 5 ore în total, undeva la 5 euro pe oră, deci vă dați seama, undeva la vreo 25 de euro parcarea. Acum mergem să luăm mașina și ușor să mergem înapoi către Bratislava. Bună dimineața! A patra zi, cred că. Astăzi este marți și tocmai am plecat de la cazare din Bratislava. Și urmează vreo, cred că 5 ore de mers pe autostradă. O să traversăm Austria pentru a ajunge în Germania la Siemens, cum se pronunță, mă? Siemens, în fine. Pentru a ajunge în Germania. Mâine o să vizităm acolo, dar astăzi, până ajungem, o să facem o scurtă oprire în Austria și o să vedeți imediat unde și de ce. O să zic doar că este lângă Linz. Ca de obicei, până atunci rămânem cu drumul. Got a feeling that I'm going under, but I know that I'll make it out alive. I quit calling you my lover. Move on. You watch me bleed until I can't breathe. Shaking, body onto my knees. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches, tripping over myself, aching, begging you to come out. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches. Și am ajuns la primul și singurul obiectiv turistic pe care îl vizităm astăzi. Ne aflăm, ziceam, la 20 de kilometri de Linz și vizităm lagărul de concentrare de la Mauthausen se zice? Da, Mauthausen din Austria. El a fost operațional începând cu 1938 până la finalul războiului în 1945. Și marea diferență față de Auschwitz este că acesta a fost un lagăr de concentrare unde puneau oamenii să facă muncă forțată, pe când Auschwitzul a fost un lagăr strict de exterminare, sau cel puțin acela era principalul scop al Auschwitzului, să fie un lagăr de exterminare. Și acum intrăm să îl vizităm.
principalul motiv pentru care a fost construit lagărul de concentrare de aici, din tot uit să-i pronunț numele, în fine. Ziceam că a fost construit pentru a mina granit. Aici jos este fosta carieră de granit și prizonierii erau folosiți să mineze granitul, după care trebuiau să care pietrele undeva la 50 de kilograme per piatră, trebuiau să le care pe acele trepte care se văd acolo. Și de aceea treptele respective și-au luat denumirea de treptele morții. În plus, vă dați seama, foarte mulți mureau datorită muncii, dar pe lângă asta foarte mulți erau împușcați sau chiar împinși de pe stâncile carierei, astfel încât să cadă și să moară. Dacă în primii ani de război era foarte importantă partea asta de granit, de minat granitul, după aceea nu i-a mai interesat lucrul ăsta și undeva în jurul lagărului au deschis niște fabrici care confecționau componente pentru avioane și în momentul respectiv foloseau prizonierii pentru a face acele componente. La ora actuală, aici sunt îngropați aproximativ 14.000 de oameni. Foarte mulți au fost, bineînțeles, dezgropați și trimiși înapoi în țările de proveniență, dar aproximativ 14.000 din cei care au murit aici sunt încă îngropați în aceste cimitire. Da, din punct de vedere, nu știu, încărcătura emoțională, cel puțin pentru mine, a fost mai mare decât la Auschwitz, pe care l-am vizitat, pentru că acolo o mare majoritate din oameni care au fost duși au murit imediat, pe când aici veneau și mai trăiau câteva luni și de-abia după aia erau omorâți. Și să vezi condițiile în care trăiau și cum erau tratați și sunt de-a dreptul inumane. Și cel mai mare lucru care m-a uimit pe mine este faptul că populația locală știa ce se întâmplă aici și nu făcea absolut nimic, adică din contră chiar făceau schimburi cu gărzile SS și economia locală a prosperat un pic din cauza acestui lagăr de concentrare și a muncii forțate. Deci oarecum au fost ușor părtinitori la cele ce s-au întâmplat aici. Și din ce am citit, undeva la 99.000 au murit aici sau imediat după eliberare. Și acum, următoarea destinație? Chemiz, Chemiz. Unde este Chemiz? în Germania. În Germania. Și vom trece granița. Da, corect, că încă suntem în Austria. Mergem înspre München, ca și direcție de mers, doar că nu o să ajungem acolo. O să ne cazăm astăzi acolo, iar mâine o să avem o zi plină prin Germania, pentru că o să vizităm 3 obiective turistice, și anume lacul și palatul Chemiz și
două palate de poveste din Germania. Nu mă puneți să le pronunț numele, că nu am nicio șansă. Doar că după relatarea unui coechipier de-al meu de aici din mașină, am înțeles că unul din ele ar fi Palatul Castelul, după care s-au inspirat cei de la Disney și au desenat faimosul lor logo. Da? Chestiile astea le vedem și le aflăm mâine. Până atunci, hai să vă arăt repede și cazarea de aici, de la Siemens. Am plătit 80 de euro pe o cameră dublă, într-un fel de han foarte vechi aici în localitate, dar arată super. Aici avem ușa, după care avem în stânga baia. Acum este Bianca înăuntru, baie normală, nimic spectaculos. Camera, care este destul de mare și are inclusiv un colțar cu o măsuță. Și aici avem balconul, care este foarte, foarte mare. Și de fapt de acolo, nu știu dacă se vede, o să plecăm mâine dimineață cu vaporașul pe lac. În plus, m-a interesat foarte mult să fim foarte aproape de port, unde ancorează vaporul, ca să nu mai plătim parcarea. Pentru că am fi dat, cred că vreo 6, 7, nu știu, 10 euro probabil pe parcare. Într-adevăr, sunt aici niște parcări mari, dar m-a interesat foarte mult partea asta cu parcarea, ca să știu că mașina e în siguranță și doi la mână că nu plătesc o groază de bani pe parcare. Cam atâta. În mare, ne vedem mâine cu vizitatul lacului. Și nu numai. La revedere! 8:20 și deja suntem pe ponton aici la Siemens și Chemise. Mergem să luăm biletele pentru feribot, să ne plimbăm un pic pe lac și poate să vizităm și palatul. Ce îmi place până acum, pe lângă faptul că totul este nemțește, ordonat, aranjat și așa mai departe, e foarte liniște. Foarte liniște. Nu. Thank you. Guten Morgen. Tu Inseltour West, please. Stranded, reaching out. I call your name, but you're not around. I say your name, but you're not around. I need ya, I need ya, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling. I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me
Haideți să vă dau și câteva informații despre lacul Chemiz și Mez, sau cum s-o pronunța. El este situat în regiunea Bavariei, în Germania. Mai este denumit ca și Marea Bavariei. Este, bineînțeles, o zonă turistică foarte importantă, mai ales pe perioada verii, când aici vin foarte mulți nemți și austrieci și chiar și italieni. Lacul are 3 insule principale, pe una din ele ne aflăm și noi acum. Insulă pe care se găsește și palatul, să încerc să-i pronunț numele, Neues Scholz Herrenschmiz, dacă îl zic corect. O să vizităm un pic palatul mai târziu, cel puțin pe afară. Singura șansă să fi intrat în interiorul acestuia era să luăm cu tur ghidat și din păcate turul începea de-abia, cel puțin în engleză, începea de-abia la ora 11:30. Noi suntem acum cam 8:30 și ar fi fost foarte târziu pentru noi ora respectivă, plus că astăzi mai avem încă 2 obiective turistice în plan, așa că a trebuit să renunțăm. Dar o să-l vedem pe afară și sunt convins că o să arate splendid. The most, so don't let me down, don't let me down. Yeah, don't let me down. Yeah, don't let me down. Don't let me down. Palatul este construit pe cea mai mare insulă de aici, de la Chemiz. Până în 1873, pe insulă se găsea doar mănăstirea de aici, din spatele meu. În 1873, regele Ludwig al II-lea a venit pe insulă, a văzut insula și a zis: bă, îmi place foarte, foarte mult, și ghiciți ce, a cumpărat-o. Și, bineînțeles, a început să construiască palatul. Palatul reprezintă ultima, cea mai mare și cea mai impresionantă construcție a acestuia, dar el nu a fost finalizat. Nici măcar până în zilele noastre nu este finalizat. Cu toate acestea, rămâne un obiectiv turistic foarte important aici în Bavaria și mai ales în această zonă a lacului Chemiz. Come see what we have inside. Get ready, ready for a round of applause. Come saw, there's nowhere to hide. Get ready again for a round of applause. Come see what we have inside. Get ready, ready for a round of applause. Come saw, there's nowhere to hide. Get ready again for a round of applause. Come see what we have inside. Get ready, ready for a round of applause. Come saw, there's nowhere to hide. Get ready again for a round.
Prima atestare a mănăstirii de aici de pe insulă este din secolul VII și era o mănăstire benedictă foarte importantă. Iar la ora actuală, complexul care se poate vizita a fost construit în 1645-1649, iar o porțiune din mănăstire a fost convertită în muzeu. Get ready again for a round of applause. Come see what we have inside. Get ready, ready for a round of applause. Come see, there's nowhere to hide. Get ready again for a round. Două ore jumate mai târziu, de fapt aproape 3 ore mai târziu, am ajuns și la Castele. Din păcate am făcut o mare greșeală pentru că nu am cumpărat biletele online. Nu le-am cumpărat în primul și în primul rând pentru că nu eram sigur la ora la care o să ajungem aici. Și pentru castelul Neuschwanstein, din păcate, biletele erau sold out, adică mai erau 2 bilete. Noi eram 3 și am zis, bă, aia. Dar am luat pentru celălalt și acum o să mergem să îl vizităm pe acela. El se cheamă, sunt foarte cunoscute amândouă. Celălalt castel se cheamă Hogeschwaganau. Nu știu dacă se vede. În fine, ideea este că este cel de aici de sus de pe deal. This is what the Lord wants me to do. In my heart I just believe that there's no proof. I think about the chorus, the melody's important, but nothing sounds sweeter than the truth. I used to sip the whiskey and hit the bomb. I gave that up, now all my friends are gone. And my folks don't understand, I ain't no macho man, but I know how to write one hell of a song. Yeah, I'm a shy young man with a real big heart. I still haven't found where I belong, but you know, my sweet Lord gave me just one thing, darling. I know how to write one hell of a song. Castelul datează din secolul XIX
și este un palat construit în sudul Germaniei, în apropierea orașului Füssen. Acesta a fost construit de regele Maximilian al II-lea al Bavariei și este și locul unde a copilărit regele Ludwig al II-lea. Wrote one for Bieber and one for Sean. I'm a simple type of artist who like to walk red carpets. I would rather write one hell of a song. But you know, my sweet Lord gave me just one thing, darling. I know how to write one hell of a song. Yeah, I know how to write one hell of a song. Ok, și tocmai am ieșit de la castel. Din păcate, este proprietate privată. Nu poți filma și sau fotografia în interior, așa că asta este, ne mulțumim doar cu filmările de pe exterior. Să vă fac foarte repede și un rezumat. Am plătit 21 de euro pe biletul de intrare. Turul a fost audio guide. A durat, cred că 45 de minute a durat turul, deci nu e foarte lung. Mi-a plăcut pentru că nu s-a lălăit. De obicei la audio guide-uri încep și îți dau foarte multe detalii. Aici zicea foarte pe scurt în fiecare cameră ce și cum, după care ghidul care ne însoțea dintr-o cameră în alta ne mai dădea câteva detalii despre camerele respective. Cam asta în mare. Încă o chestie mișto și interesantă. Aici, de fapt și de drept, ziceam la început că a crescut Ludwig al II-lea, iar castelul pe care urmează să-l vizităm acum în exterior, nu o să mai încerc să-i pronunț numele, este castelul acestuia. Deci el a crescut la castelul ăsta, i-a plăcut foarte mult viața de aici, de la curte, și a decis să-și construiască și el un castel câteva dealuri mai încolo. Acum mergem să-l vizităm și pe ăla. This is what the Lord wants me to do. In my heart I just believe that there's no proof. I think about the chorus, the melody is important, but nothing sounds sweeter than the truth. I used to sip the whiskey and hit the bone. I gave that up, now all my friends are gone. And my folks don't understand, I ain't no macho man, but I know how to write one hell of a song. Yeah, I'm a shy young man with a real big heart. I still haven't found where I belong. But you know, my sweet Lord gave me just one thing, darling. I know how to write one hell of a song. I'm a shy young man with a real big heart. I still haven't found where I belong. But you know, my sweet Lord gave me just one thing, darling. I know how to write one hell of a song.
Tocmai plecăm de la ultimul obiectiv vizitat pe ziua de astăzi, castelul Neuschwanstein Castle. În fine, am pocit toate numele și le voi poci în continuare. Și am zis să fac și rezumatul zilei de astăzi. Am început cu lacul Chemiz și Mez și palatul de acolo. Ne-am plimbat cu feribotul și ne-am plimbat pe cea mai mare insulă din lac. A fost extraordinar de fain. La palat nu am mai intrat, costa 11 euro să intrăm, dar nu am mai intrat. Iar feribotul a costat undeva la 13 euro și a meritat. Am luat Insel West Tour, adică pe scurt puteam să ne plimbăm cu biletul ăsta pe insulele de vest sau partea de vest. Aia am și făcut. Cred că cam undeva la o oră și ceva ne-am plimbat cu feribotul acolo și încă vreo o oră și ceva am stat pe insulă și am vizitat. A fost super, recomand la toată lumea. După care am venit aici și am vizitat primul castel. Biletul de intrare mi s-a părut ușor scump pentru că turul e relativ scurt, dar în același timp mi-a plăcut turul pentru că nu s-au lălăit. Din păcate, la cel de-al doilea castel nu am mai putut să luăm bilete pentru că mai erau doar 2 disponibile și, cum am mai zis, nu am vrut să luăm biletele direct de pe internet pentru că nu știam exact ora la care ajungem, iar ei te obligă să zici exact ora la care să vii să vizitezi. Una peste alta, o zi destul de lungă, cu 3 obiective și destul de obositoare, dar în același timp niște obiective superbe. Și înainte să închid filmarea, un singur lucru vreau să mai zic. Cred că l-am mai menționat ieri, dacă nu mă înșel, dar castelul din spatele meu este cel care a inspirat castelul din logo-ul Disney. Știți, acela când apare la începutul filmului castelul și cu cerculețul acela în jurul său. Cam atâta. Ne vedem mâine pentru că urmează o nouă țară și, bineînțeles, noi aventuri. Și uite, așa începe o nouă zi. Momentan suntem tot în Germania. Suntem cazați aici, la un apartament. O să vi-l arăt astăzi mai pe seară. Ăsta e un sat sau ceva de genul ăsta. Astăzi o să fie o zi destul de liniștită, zic eu, sper eu. O să fie mai mult de plimbare, pentru că o să vizităm în primul și în primul rând Liechtenstein cu a sa capitală Vaduz și orașul Lindau de aici din Germania, oraș care se află pe malurile unui lac pe unde curge, bineînțeles, și Rinul. Chiar dacă nu avem niște obiective turistice mega arhi-cunoscute de vizitat, sunt convins că vor fi lucruri faine de văzut și de făcut. Ne vedem un pic mai încolo. I never had to say goodbye. You must have known I would have stayed while you were talking about our life. You killed the beauty of today. Never, like this, never, never, forever, never comes around. You'll never, you'll never, you'll never see me again. Orașul Lindau, în care tocmai am ajuns, este un oraș în sud-estul Germaniei și este situat pe lacul Constanz, lac prin care se scurge și Rinul. Este situat în regiunea Bavariei și este și capitala regiunii Lindau. Mai este situat și foarte aproape de granițele cu Elveția, Liechtenstein și Austria. La ora actuală, centrul vechi, centrul istoric, se află pe o insulă pe care ne aflăm și noi acum, o insulă care are în jur de 1 kilometru pătrat. Prima testare a orașului este din anul 882 și a fost făcută de către un călugăr. Orașul s-a dezvoltat ca un punct economic foarte important pentru că se afla pe ruta de comerț dintre Nuremberg și
Italia. Și ziceam că se află pe malul lacului Constance, lac prin care se scurge și Rinul. Undeva în partea stângă acolo, Rinul intră prin lac și în partea dreaptă acesta își continuă mai departe drumul. La ora actuală, orașul are o rată de șomaj foarte scăzută și se bazează foarte mult în continuare pe partea de comerț, dar și pe partea turistică. În spatele meu se poate vedea faimoasa poartă de intrare în portul orașului, poartă care este păzită de un far și de acea statuie cu leul. Și 5 de minute mai târziu și am ajuns în Liechtenstein. Am plecat din Lindau, din Germania, am trecut prin Austria, după care am mers prin Elveția pe autostradă pentru a ajunge în partea de sud-vest a Liechtensteinului, la un castel care se cheamă Burg Gothenburg. Dacă nu mă înșel, burg înseamnă castel pe nemțește. Este un castel construit în anii 1200, după care a intrat, bineînțeles, în paragină și a fost reconstruit în anii 1900. Castelul Gothenburg apare menționat pentru prima dată în analele istoriei în anul 1263. El este construit pe o stâncă de aproximativ 60 de metri înălțime în câmpia Rinului. De-a lungul timpului aici s-au găsit diverse artefacte și așezământe datând încă din perioada romană. La ora actuală, el se află în custodia statului Liechtenstein. Am ajuns în Vaduz, capitala Liechtensteinului, care este un principat. Este de fapt un microstat între Austria și Elveția. Are undeva la aproximativ 40.000 de locuitori și aproximativ 160 de kilometri pătrați ca și
suprafață. Ce este interesant este că este cel mai mic stat din lume care are graniță cu două țări vecine. Song I wrote, you might want to sing it note for note. Don't worry, be happy. In every life we have some trouble, but when you worry you make it double. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy now. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Ultima oprire pe ziua de astăzi o facem în localitatea Feldrich din Austria. O să vizităm un parc cu animale. Ce-i mișto este că parcul este gratuit, nu plătești bilet de intrare și inclusiv parcarea este gratuită. Și din câte mai știu, au și un mic restaurant unde servesc mâncare gen șnițele, cartofi prăjiți și așa mai departe. Să sperăm că totuși sunt deschise sau este deschis restaurantul ăsta și acum în timpul săptămânii, pentru că azi este joi. Avem noroc și am prins deschis chioșcul, restaurantul. Am dat 57 de euro pe 3 șnițele cu cartofi prăjiți și 3 beri, ceea ce pentru Austria mi se pare un preț extraordinar de mic și în plus hai să nu uităm unde suntem, adică ai o mini grădină zoologică cu intrarea gratuită. Rămăsesem dator cu cazarea din Germania, să vă arăt. Noi suntem cazați în apartamentele astea din casa asta. Sunt, cred că, 4 apartamente în total. Parcarea este aici jos, putem să lăsăm mașina. Și hai să fac repede și turul casei. Am plătit 160 de euro pentru 2 nopți de cazare, adică 80 de euro pe noapte pentru 3 persoane. Este un apartament, o să vedeți imediat, cu 2 camere. Avem holul, un hol destul de mare. Avem baia. În păcate nu am avut mașină de spălat, dar o să avem la următoarea cazare. Avem un dormitor. Aici asta Horia. Destul de mic dormitorul, dar pat dublu, na, ajunge. După care avem al doilea dormitor, e mai mare dormitorul ăsta. Dormitor care dă și pe balcon. Un balcon destul de mare. Se continuă inclusiv aici.
Avem living-ul cu bucătăria. Masa unde mâncăm. Și bineînțeles același balcon. Ce e foarte mișto, doar că din păcate nu se vede acum pentru că e în oraș și plouă, este peisajul. Adică, pe lângă toate dealurile astea care se văd acum în față, în partea aia acolo, aproape că se zăresc, nu știu dacă se vede exact pe cameră, se văd Alpii. Și sunt efectiv magnifici, mai ales că la ora actuală încă au zăpadă pe ei. Și este o trecere așa de la gri cu alb către verde, către diferite nuanțe de verde, adică verde închis, verde deschis, cum se poate vedea și pe deal acolo. Peisajul într-adevăr era păcat că nu l-am prins pe cameră. Da, cam asta, cam atâta cu cazarea. Până data viitoare, numai bine. Începem o nouă zi, tot în Germania, și dacă ieri am mers către sudul Germaniei și către Liechtenstein, astăzi o să mergem în continuare înspre nord, în direcția orașului Stuttgart. Nu o să ajungem până la Stuttgart, dar o să oprim cumva la periferia acestuia și pe drum o să vizităm, bineînțeles, două castele extraordinar de frumoase, dar toate astea un pic mai târziu. Și la primul nostru obiectiv pe ziua de astăzi, castelul Sigmaringen, localizat în localitatea cu același nume. El reprezintă cetatea de scaun sau castelul de scaun al prințului de Hohenzollern și a fost reconstruit în anul 1893 după un incendiu foarte mare. Ziceam că în 1893 castelul a ars aproape în totalitate, sau cel puțin a fost distrus destul de țapăn. Și ce este interesant este și de ce. Pentru că aici în oraș ei aveau furtune de diametre diferite și din păcate când au venit să intervină să stingă incendiu, nu s-au potrivit furtunele și din motivul ăsta o foarte mare parte din castel a ars. Oglinda din spatele meu are o poveste interesantă. O poveste care începe în Veneția, Murano, pentru că ea este făcută din sticlă de Murano și pe vremea aceea era foarte greu să transporti o oglindă atât de mare peste Alpi și să o aduci, bineînțeles, în Germania. Așa că au făcut ceva foarte inteligent și anume au luat oglinda, au dezmembrat-o, au băgat-o în butoaie, iar peste
în butoaiele respective au turnat unt. Untul s-a întărit și astfel butoaiele respective au putut fi cărate cu căruța și aduse aici în Germania. Ai scaun din plastic de Murano. Transportat în unt. L-au transportat cu sclavii. În margarină. Da, în margarină cu sclavii l-au cărat. Horia, nu te pune, că n-ai voie. Servitor. Am vizitat castelul, palatul. În total ne-a luat o oră și un sfert, cam așa. Interesant este că, în mod normal, un bilet era 14 euro de persoană și noi am plătit 29 de euro pentru 3 persoane. Și în plus față de asta, în mod normal trebuia să mai plătești încă 7 euro ca să vizitezi și armorii, unde erau scuturile, armurile și așa mai departe, iar la noi a fost gratuit. Acum, nu știu, am fi prins noi vreo reducere, vreo zi mai specială, habar n-am de treaba asta. Da, una peste alta mi-a plăcut foarte mult și chiar a fost drăguț, a fost mișto. Acum urmează să mergem să îl vizităm pe celălalt. Vă zic mai multe când ajungem acolo. I'm not in the mood, but you'll be here soon. Everything feels wrong, guess I'm just in a bad mood. Feeling broken-hearted over something that never was. Never was, never was. Ooh, I thought it'd be me and you. Ooh, I guess it wasn't true. Ne aflăm la a doua oprire pe ziua de astăzi și ultima de fapt, castelul Liechtenstein. Fundația acestuia datează de prin anii 1388-1394. Undeva prin 1802, cetatea de apărare care se afla aici s-a prăbușit aproape complet și pe locul acesteia a fost construită o cabană de vânătoare. În anii 1840-1842, această cabană a fost din nou demolată de către un conte care a văzut frumusețea locului și a decis să-și construiască aici un castel ca cele din povești. Așa a luat naștere castelul Liechtenstein, pe care îl vizităm noi astăzi. Ooh, I thought it'd be me and you. Ooh, I guess it wasn't true. If I only knew what you put me through, I don't deserve this. I thought it'd be me and you. Am ajuns și la cazare și acum hai să vă fac foarte repede turul. Și anume, este un apartament cu 2 camere într-o casă veche, arată cam așa. Acolo avem loc unde parcăm mașina, este în fața casei și o casă destul de veche, scrie de fapt și de drept, scrie inclusiv de când este casa. Și dacă văd bine aici, ceva cu 1843, pe acolo. Da, în fine, ok. Și să intrăm repede înăuntru. Și avem așa, avem holul. În partea stângă avem sufrageria cu un pat mare matrimonial. După care avem bucătăria,
toaleta cu o chiuvetă, dușul cu altă chiuvetă și mașinile de spălat. Dar asta nu e tot, pentru că mai avem încă o sufragerie sau ce-o fi, nu știu exact, și cu, nu hotă, cum îi zice, sobă. Dar ce e cel mai mișto este partea asta, pentru că avem o mică terasă în spatele casei. Avem și un râu care se scurge, inclusiv cu o mică grădiniță. 76 de euro pe noapte pentru 3 persoane a costat. Probabil încăpeau și 4 persoane. E cald, e curat, ca de obicei, e superb. Nu am ce să comentez. Cam atâta pe ziua de astăzi, suntem chiar obosiți, începem încet să simțim și kilometri și numărul de pași făcuți pe zi. Așa că astăzi o să mâncăm și ne mai relaxăm un pic. Mâine urmează, bineînțeles, o nouă zi, cu noi aventuri și noi locuri de vizitat. Până atunci, noroc! Bună dimineața! Ultima zi în Germania, pentru că astăzi o să ajungem în Franța și o să ne cazăm acolo. Într-un fel e trist, parcă, ce puțin pentru mine, să părăsesc Germania, mai ales că toată ideea asta de tur al Europei sau mini-tur al Europei a plecat de la ideea de a vizita, de fapt și de drept, castelele din sudul Germaniei și, da, de-aia zic că într-un fel e ușor trist. Dar nu disperăm, pentru că astăzi mai avem două obiective mișto pe hartă. Și anume, o să vizităm cetatea sau castelul Hohenzollern. Știu că am mai vizitat un palat ieri, dar era Palatul Prințului. Ăsta cred că este cetatea de scaun, în fine, unde stăteau ăștia mari. Tasul, habar n-am, vedem când ajungem acolo. Și al doilea lucru pe care o să-l vizităm astăzi este izvorul Dunării, care de fapt sunt două izvoare, pentru că avem un izvor declarat în mod oficial și după aia o să mergem și o să vizităm și izvorul hidrologic al Dunării, adică de fapt și de drept punctul de unde izvorăște râul Breg. Da, o să intrăm mai în detaliu când ajungem acolo. Până atunci, ca de obicei, rămânem cu peisajul de pe drum. Numai bine! Castelul Hohenzollern se află pe muntele care îi poartă numele și reprezintă cetatea de scaun ancestrală a familiei Hohenzollern. La ora actuală, noi vizităm a treia iterație a castelului. A fost prima oară ridicată aici o fortificație în secolul XI, după care în anii 1454-1461 s-a ridicat o fortăreață mai bună, mai rezistentă, iar la ora actuală noi vizităm cetatea construită în anul 1946-1967, construită de regele Frederick William al IV-lea al Prusiei.
fost un uragan care a stricat o parte din castel și de aceea au trebuit să scoată o parte din parchetul de lemn ca să nu se umfle de la umezeală. Nu știu dacă ați observat, dar scările interioare ale castelelor întotdeauna erau invers a celor de ceasornic. Și există o explicație foarte ușoară pentru treaba asta. Ele erau făcute pentru a ajuta în apărarea castelului. Și anume, toți cei care trebuiau să urce, da, să vă și arăt. Toți cei care trebuiau să urce și să atace castelul, trebuiau să urce de jos în sus și majoritatea fiind dreptaci, țineau sabia cu dreapta și nu puteau, din cauza zidului, să mânuiască ca lumea sabia. În schimb, lordul, când cobora de sus și apăra castelul, putea să vină cu sabia, ținetă în partea asta, și el ar fi putut să lovească inamicul. Un lucru foarte inteligent și în același timp interesant. Pentru mine au făcut-o. E cască pentru aparat dentar? Sau e cască cu aparat Eu dentar? pentru fața mea. E cască cu aparat dentar. Așa V-am se zis, scoate aparatul. nu se pricepea domnul Fierar. De nu zic că e vreo doamnă. Sau doamna Fierar. Așa. Nici la năsuc acolo nu place pe mine. Păi nas de porc cu... Zici că l-a desenat din desene, cumva. Nu, nici când desen de la nereușit. Vedeți, dar v-ați uitat la ăla cu mâinile lui, da? Bă, dar chiar. Deci că stă pe budă, sărac. Tu zici că poți să scarpi în talpă fără să plece. Bă, dar ce dracu, serios? Hai la sunt normal, dar... Și ăla pe unde vedea? Pe bună, pe unde? Serios, pe unde vedea? Dezamăgitor. Iisus era, ăla e mai sus. Se ridică din dreapta, oricum. nu, decât ăla din dreapta. A, așa, uite, E este sfântul ăla sus, da? Țineți-vă de bară. €4-5 o bere sau €4,50 o felie de tort, €4 un suc și 3 sau 4 euro o cafea sau un cappuccino aici la castel. Niște prețuri normale pentru Germania, prețuri pe care le-am văzut peste tot și calitatea bună. Bere nefiltrată, prăjiturică sau tort de calitate foarte faină. Ideea e că prețurile sunt foarte asemănătoare cu ce găsești în centrul Brașovului, adică o bere la 0,33 în centrul Brașovului undeva la 3 euro, iar aici la castel, în curtea castelului, o bere la jumate 5 euro. Să fim serioși. Cel mai bun Kuchentorten din Bavaria. Un oraș, un castel fain. Am băut o bere și tu ai mâncat prăjitură și te-ai îmbătat-o? Da, pentru că pentru mine ingerarea de zahăr este ca alcoolul. Hai mă că a fost mișto castelul, chiar a fost mișto. Hai că Castelul Bran? Nu Castelul Bran, pe lângă atâtea palate, e primul castel pe care îl vedem. Și în interior și în exterior a fost foarte drăguț. Priveliștea nu mai are rost să zic, e minunată de fiecare dată. Uită-te un pic în dreapta, te rog. Bine, e gardul, dar da, priveliștea chiar Și la final chiar am servit o bere și o cafea în grădină și ne-am mai bucurat încă o dată O bere, o cafea și... Și vreo 3 felii de tort, mă Kuchen. iertați. Kuchen u torte. Dar foarte fain. A fost foarte fain. Clar, e ceva minunat. Merită să fii 23 de euro intrarea, un pic cam piperat dacă mă întreb pe mine. Dar te duc cu tărăboanța până sus,
ai destul de multe chestii de vizitat, și în exterior și în interior, deci pe total, dacă tot ai făcut drumul până aici, clar merită. Bă, 23 de euro și totuși nu plătești parcare și te duci și cu microbuzul. Da, deși eu am condus până aici, nu m-am gândit la parcare. Și eu am parcat. E o chestie, nu? Da. Fain. E prețul cam cum a fost și la restul de castele. La chestia aia de unde am stat, am băut și am mâncat, prețuri super decente. Da. Am avut și audio guide. Îți instalezi aplicații și ai audio guide. E o chestie care te ajută. Dar aveai peste tot, aproape în fiecare cameră, un angajat pe care puteai să-l întrebi ce vrei tu. Și asta mi s-a părut un lucru fain. N-am mai văzut nicăieri așa de bine organizat. Dar da, merită. Veniți! Ok. Da, în mare s-a cam zis tot ce era de zis. Acum mergem către locul de unde izvorăște Dunărea. Like when you said you felt so happy you could die. 40 de minute mai târziu și ajungem în localitatea Donaskengingen. Sau o să scriu oricum jos în descriere. Este de fapt locul de unde este agreat că Dunărea izvorăște. Cu toate că dacă este să vorbim despre adevăratul loc de unde izvorăște Dunărea, nu este aici. Undeva la est de această localitate, Dunărea se compune din două râuri mai mici, anume râul Brigach și râul Breg. Dacă este să vorbim din punct de vedere hidrologic, râul Breg este râul care este mai lung, cu aproximativ vreo 5 km față de râul Brigach și are, bineînțeles, și un debit mai mare. Acesta este râul care izvorăște de fapt și de drept din munții Pădurea Neagră. Dar acum o să vizităm aici izvorul agreat al Dunării, după care o să mergem și o să vedem de unde izvorăște și râul Breg. Letting me believe in it was always something that I'd done. But I don't wanna live that way. Reading into every word you say. You said that you could let it go, and I wouldn't get you hung up on somebody that you used to know. Prima atestare acceptată care zice că aici ar fi izvorul Dunării este din secolul XV, dar au fost găsite informații cum că de pe vremea romanilor aceștia ziceau și credeau că Dunărea izvorăște aici. Noi la școală, sau eu cel puțin la școală, am învățat că Dunărea izvorăște din munții Pădurea Neagră din Germania. Așa că următoarea noastră destinație este 40 de kilometri mai încolo, la Breg. Cool wind in my hair. The way that booty moving, I can't take no more. Warm smell of colitas rising up through the air. I'm trying to find the words to describe this girl. Up ahead in the distance, I
bitch. Damn, you's a sexy bitch. A sexy bitch. Damn, you's a sexy bitch. Damn, girl. Yes, I can see it. 'Cause every girl in here wanna be her. Oh, she's a diva. Feel the same and I wanna meet her. They say she needs to slow down. Vreo 35 sau 40 de kilometri am făcut de la ultima localitate până aici, în inima munților, Pădurea Neagră, loc de unde izvorăște râul Breg. Și bineînțeles, loc de unde izvorăște de fapt și de drept din punct de vedere geografic și din punct de vedere hidrologic și Dunărea. Ok, facem rezumatul zilei de astăzi. Am vizitat castelul Hohenzoller, îl mare, îmi place mie să-i zic, castelul, nu palatul. A fost fain, din punctul meu de vedere. A fost ultimul, dar și cel mai fain dintre toate pe care le-am văzut. Asta mie personal mi s-a părut cel mai fain pentru că era medieval și îți dădea așa un feeling, un vibe medieval. După care am văzut locul acceptat ca fiind izvorul Dunării. Mi-a plăcut și acolo, e fain că este amenajat. Iar acum spre final am văzut de unde izvorăște și Bregul. Într-adevăr, aici nu este amenajat, este doar un restaurant unde poți să mănânci la niște prețuri destul de mari. Undeva la 21 de euro un șnițel, în fine. Dar merită să vii până aici pentru că peisajul și munții ăștia, Pădurea Neagră, sunt extraordinar de frumoși. De fapt este o pădure de conifere și de acolo și numele lor. Da, per total o zi destul de relaxantă, nu am avut foarte multe obiective turistice astăzi. Acum urmează să mergem către Franța, către Mulhouse, pentru că mâine ne așteaptă două obiective turistice extraordinar de faine. Până atunci, numai bine! Bună dimineața! Astăzi ne trezim în Franța, în Mulhouse, și pe ordinea de zi avem două obiective extraordinar de faine. O să vizităm la Cité du Train, un muzeu feroviar printre cele mai mari din lume de acest gen,
și o să vizităm La Cità de l'Automobile, cel mai mare muzeu de automobile din lume. Are peste 520 de exponate și acestea sunt împărțite în 3 categorii. Ne vor prezenta istoria automobilului de la creare și până în zilele noastre, o categorie legată de automobile de curse și din câte știu au și cea mai mare colecție de automobile Bugatti, mai ales cele de epocă, iar ultima parte a colecției este legată de prototipuri. Așa că ne vedem un pic mai târziu. Totuși, până să plecăm, haideți să vă fac rapid și turul cazării de aici din Franța. Și o să începem așa, avem prima jumătate de baie și zic jumătate pentru că aici avem doar cada și chiuveta. Și cea de-a doua jumătate de baie este aici, cu toaleta. După care avem unul din dormitoare, cel de-al doilea dormitor, bucătăria, unde ni se pregătește mâncare, și avem chiar și o sufragerie. Suntem undeva situați în aproape de centrul Mulhouse-ului, vă arăt cum arată și afară. Și avem inclusiv loc de parcare aici jos. Într-adevăr e cam nasol aici. E cam greu de băgat mașina, dar important este că este locul de parcare și este gratuit. Am plătit pentru 2 nopți de cazare aici, am plătit 103 euro, deci vreo 51-52 de euro pe noapte, ceea ce mi se pare nu ieftin, aproape moca. Cam atâta, mergem să mâncăm acum și mergem către muzee. Numai bine!
Gonna wash my hands. Și cred că am terminat de vizitat și muzeul. Ca un rezumat foarte scurt, e fain, au foarte multe mașini și au foarte multe mașini dinainte de al doilea război mondial. Au mașini de prin 1800, 1900, 1910, 20, 30, 40. Singurul lucru ce nu mi-a plăcut este că nu prea au mașini mai noi și nu mă refer mașini din 1980 sau mai știu eu ce, dar din perioada aceea 60, 70, 80, iarăși mi se pare că nu au mașini americane deloc. Mă așteptam să văd măcar câteva Cadillac-uri sau chestii de genul ăsta. Seamănă un pic cu trenurile noastre de la CFR, doar că ăsta e de acu hăt și noi încă le folosim. Bine, nu toate, mai avem și noi trenuri noi, dar seamănă. Vagonul de aici din spatele meu este un vagon sau unul din vagoanele care la un moment dat a fost folosit pentru trenurile Orient Express, sunt foarte luxoase și aici unde am filmat eu cred că este doar clasa a doua. Fiecare vagon avea propria sa baie, este în partea stângă și bineînțeles canapeaua asta luxoasă care se transforma în pat. Iar aici avem un vagon restaurant, avem bucătăria unde se prepara mâncarea. Este îngrămădită, dar pentru una, maxim două persoane, cred că era destul loc să gătească. După care partea de unde se lua mâncarea și băutura era servită către clienții trenului, care stăteau, beau un vin, mâncau, citeau ziarul și se relaxau pe drum. Ajungem la The Big Boys, la clasa 1, deja se vede că e cu totul altceva. Și mai luxos, avem efectiv fotolii individuale cu mese și uitați-vă masa cum era pregătită. Perfect pentru a lua cina. Iar pe partea asta la altă, în contrast, avem... Putem să băgăm chiar mâna. Cum mergeau oamenii de rând, cum călătoreau oamenii de rând în perioada respectivă. Da, o discrepanță destul de mare între vagonul ăsta și celălalt, dar să nu uităm că pe vremea respectivă, simplu fapt că îți permiteai să mergi cu trenul, să ții un bilet de tren, era ceva extraordinar. Trenul a fost cel care a putut permite maselor să se pună în mișcare și să călătorească, după care a venit automobilul.
Dacă tot am terminat și cu Cité du Train, am zis să mergem și la Muzeul Electropolis. Este fix peste drum și biletul combinat pentru amândouă a costat 20 de euro, altfel doar pentru cel de trenuri ar fi costat 15 euro și am zis că pentru 5 euro oricum timp aveam destul. Per total a fost drăguț și muzeul de trenuri. Am stat, cred că, cam 2 ore, cam așa. Cel mai impresionant, sau cel mai tare m-au impresionat pe mine vagoanele pentru Orient Express, deci luxul din ele chiar mi se părea de-a dreptul extraordinar de fain. Această frumoasă dimineață, o dimineață ploioasă, plecăm din Franța, de aici din Mulhouse, și o să străbatem Alpii, pentru că nu diseară, poi mâine seară, o să ajungem în nordul Italiei. Dar, între timp, o să trecem prin Elveția și o să vizităm Zurich și Lucerne. 2 orașe extraordinar de frumoase pe care o să le vizităm astăzi la picior și o să vi le arăt și vouă. Ne vedem pe drum. Numai bine! Am ajuns în Zurich, am găsit o parcare, bine, știam dinainte de parcarea asta, o căutase pe Google Maps, cu 0,5 eurocenți, 0,50 eurocenți pe oră. Lăsam mașina aici și acum avem undeva de mers cam 20-25 de minute pe jos până în centru. Nu suntem foarte departe de centru oricum. Din păcate, ploaia vine după noi. Asta e partea mai nasoală. Să sperăm că nu o să ne ude foarte, foarte tare. În spatele meu se află lacul Zurich. Acesta are o lungime de aproximativ 40 de km și o lățime de doar 3 km în punctul maxim. Ce este mai interesant este că adâncimea maximă este de 136 de metri, adică este un lac destul de adânc. Ce mai îmi place foarte mult și pot să vă arăt și vouă este cât de curată poate să fie apa. Uitați-vă un pic. Și să nu uităm că totuși vorbim de un lac care se află lângă capitala unei țări. Și știm că, în general, capitalele sunt locurile cele mai aglomerate și automat unde avem și aglomerație, avem, bineînțeles, și mizerie. Lacul ăsta reușește să fie impresionant de curat. Eu nu am văzut nicăieri mai multe lebede câte sunt aici. Inclusiv pe partea elaltă a podului este plin de lebede. Foarte, foarte multe. Ia uitați! O mică panoramă a orașului. Păcat că ploaia ne cam strică ziua. Was sweet, I didn't think I let it in my eyes. Like an exotic dream, the radio playing songs that I have never heard. I don't know what to say. Oh, not another word. Just kisses of the sun. Was sweet, I didn't think I let it in my eyes. Like an exotic dream, the radio playing songs that I have never heard. I don't know what to say. Oh, not another.
It's all around the world, just la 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 la. Și am ajuns și în Lucerne. De fapt, nu suntem în Lucerne, suntem în Bu, așa, în fine. E o localitate undeva la 15-20 de kilometri de Lucerne. Partea nasoală este că ploaia încă ne urmărește și nu ne dă pacea. Dar peisajul cred că ar fi fost extraordinar de frumos. Poate avem mâine mai multă baftă, cine știe, vedem. Am lăsat bagajele și unul din personaje la cazare pentru că era fleașcă la picioare și nu mai avea chef să se deplaseze. Și am luat mașina și am zis ok, hai să vizităm și Lucerne. Momentan suntem ușor în afara orașului, pe partea opusă a lacului decât ne-am cazat noi. Și vizităm un fost domeniu Megenhorn se cheamă sau ceva de genul, nu mai știu exact. Da, păcat că încă plouă. Și umbrelele astea le-am furat de la hotel. Furat. Erau pentru angajați, nu furăm, Tibi, dragă. Le-am împrumutat, dar le vom duce înapoi. It's all around the world, just la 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 la. It goes around the world, just la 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 la. It's all around the world, just la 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 la. It goes around the world, just la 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 Ia uitați-vă un pic ce case au elvețienii. Da, și cu parcare și cu tot ce trebuie și cu berbeci. Și nu-s berbeci, sunt țapi, capre de munte chiar. Țapbec. Și sus, uite, cu seră. Și căsuța frumoasă. Da. Și mirosul. Deci nu vă puteți imagina cât de frumos poate să miroasă. A liliac ceva, nu știu exact. Le-am mai apucat și pe păsărele să cânte. Și plouă, dar în același timp parcă nu te deranjează că plouă. Ok, am plecat și de la domeniu acum. E foarte fain și dacă ajungi prin zonele astea chiar trebuie vizitat, plus că e gratuit. Peisajul de sus de la căsuță e extraordinar și în jur sunt niște case de locuite, de localnici care sunt de-a dreptul foarte faine. Acum îi dăm spre centrul lui Lucerne, încă vreo 16 minute zice GPS-ul și mai vizităm și pe acolo o oră, două, după care cred că ușor o să ne retragem și noi la cazare. Ne vedem în centru. În sfârșit ajungem în Lucerne după cred că vreo
nu știu, am făcut 10 km în jumătate de oră, ceva de genul. 800 de metri Da. în jumătate de oră. Am plecat de la hotel la ora de vârf pe la 4:30 și ca să ajungem în Coane a luat dracu. Și acum, de la căsuța aia de pe deal până centru, iarăși ne-a luat dracu. Deci am făcut 800 de metri efectiv în 10 minute. Mai mult, Mai mult? 15 minute. Pentru că era un semafor, cum cobora de pe deal, care ținea fix cât să treacă 2 mașini jumate, pentru că a treia forța să treacă pe galben. Și e horror. Și era foarte... stăteai mult până se făcea verde. Exact, și stăteai Pentru și cele mult două, până se trei făcea mașini. verde. Da. Și nu, am ajuns, nu știu, cred că e aproape 6 seara, dar nu contează. Mergem să ne plimbăm o oră și ceva să vizităm centrul, că e foarte frumos. Bine, naibii, că încă e lumină. Și că avem umbrele. Și că avem umbrele, da. Mai plouă, dar se putea și mai rău oricum. Am ajuns în vechiul oraș Lucerne. De fapt și de drept în 30 de secunde cred că urmează să trecem pe lângă zidurile fostei cetăți. Și bineînțeles că lângă este un parc foarte, foarte frumos. It's the one and only D.R.E. Dr. Dre, Love Bus. You know I'm mobbing with the D.O.Double G. Straight off them killer streets of CPT. King of the beach, you ride to him in your fleet. Wood, Coupe de Ville, rolling on dubs. How you feel? Whoop-de-whoop. What? Dre and Snoop hitting corners in the lag. With Doc in the back, sipping on yak. Clipping all the amps, dipping through hood. Compton, Long Beach, Inglewood. South Central out to the west side. It's California love, it's California bug. Got your boy a gang of pub. I'm on one, I might bell up in the Century Club with my jeans on and my team strong. Get my drink on and my smoke on, then go home with something to poke on. Locust on for the 2 O. Coming real, it's the next episode. Hold up, wait. What my who be thinking we soft, we don't. Lucerne sau Lucerna, cum îi zice pe română, este un oraș în Elveția centrală, pentru că noi acolo ne aflăm acum, și are o populație undeva la 60.000 de locuitori. Ea este capitala cantonului Lucerna și este situat pe lacul celor 4 cantoane. Spre Bruche este un pod construit în secolul XV aici în Lucerne, un pod de pietoni, iar înăuntru, o să vedem imediat, este tapizat cu poze despre moarte, cu motivul morții, și se văd deja. De pe pod se poate vedea Needle Dam, sau mai bine zis barajul acelor. Este construit pentru a controla apa din lacul Lucerne. Se vede că râul aici este mult mai învolburat, iar acolo este mai lac, ca să zic așa, și este construit cu piloni de lemn. Chapel Bridge este un pod și mai vechi, de data asta este un pod din anii 1300 și are inclusiv un turn. Înăuntru o să vedem că este decorat cu motive din secolele sau din secolul 17. It's the one and only D.R.E. Dr. Dre, Love Bus. You know I'm mobbing with the D.O.Double G. Straight off them killer streets of CPT. King of the beach, you ride to him in your fleet. Wood, Coupe de Ville, rolling on dubs. How you feel? Whoop-de-whoop. What? Dre and Snoop hitting corners in the lag. With Doc in the back, sipping on yak. Clipping all the amps, dipping through hood. Compton, Long Beach, Inglewood. South Central out to the west side. Și ajungem și la ultimul obiectiv pe ziua de astăzi, faimoasa fântână Leu de aici din Lucerne. Monumentul reprezintă un leu care se află pe moarte și este dedicat veteranilor de la războiul din Tuileries din 1792. Who be thinking we soft, we don't play. We gon' rock it till the wheels fall off. Hold up, wait. For my who be acting too bold, take a seat. Hope you're ready for the next episode. Hey, smoke weed every day. Ia, hai, stai și bea.
Nu știu dacă e de băut, bă, nu mai bea că e apa de aici, are circulată. Are gust nașpa, dacă fac dezinterie, asta e. Nu, n-are gust de apă, chiar proaspătă. E apa din fântână arteziană. Bă, dacă mor, am asigurare, hai. Nu chiar, că trebuie să ajung cu tine la Brașov și mai ai de condus. Mă pui la porbagaj. O să fii dead weight în mașină. Ți-am dat deja, hai că transfer 20 de euro. De motorină. Da. Și cu monumentul leului încheiem și noi ziua de astăzi. O zi lungă, obositoare, friguroasă, se simte și oboseala acumulată deja. Avem peste 10 zile de călătorit, condus și mers zi de zi și lucrurile astea se simt. Dar în același timp tot ne place, pentru că vedem niște lucruri extraordinar de frumoase și unice în lume. Și ziceam că acum se finalizează ziua noastră prin Elveția. Am vizitat 2 orașe mari, Zurich și orașul Lucerne, și dacă este să mă întrebați pe mine personal, clar, Lucerne este mult mai frumos, pentru că are, parcă nu știu, o istorie care poți să o vezi, poți să o vizitezi și cel mai important, nici nu te costă nimica. Nu că Zurich n-ar fi fost frumos, a fost frumos și Zurich, dar din punctul meu de vedere, Lucerne este peste. Cu asta o să pun punct aici, mâine trecem Alpii și ne vedem în Italia la lacul Como. Neața, e ora 9:20 și tocmai părăsim hotelul. Destinația noastră finală de astăzi este lacul Como, localitatea Vasena, de fapt, de pe malurile lacului Como, din Italia. Partea nașpa în continuare este că afară continuă să fie o vreme splendidă. Plouă de ieri într-una și ne-a cam stricat toate planurile. E clar, soare, m-am uitat pe prognoză și așa nu știu dacă o să mai prindem, dar sper măcar ploaia să se mai domolească. Da, vedem. Până atunci, bineînțeles, ne vedem pe drum și numai bine. I know you dig the way I switch my style. Holla, holla. People sing around. The people gather round. The people jump around. Get your freak on. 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 Am zis, dacă tot am venit până aici, nu putem să vedem doar unul din lacurile din nordul Italiei, și anume lacul Como. Hai să-l vedem și pe cel mai mare. Hai să venim și la lacul Maggiore. Am descoperit aici pe malul lacului o mică grădină botanică extraordinar de frumoasă și imediat ajungem să vedem și lacul. People you don't know, me and Timberland been hot since 20 years ago. What the dealio? Now what the drillio? If you wanna battle me, then let me know. I know you feel me now, I know you hear me loud. I scream it loud and proud, Missy gon' blow it down. People gon' play me now, in and out of town, cause I'm the best around. With the crazy style.
Știți că e zicala aia care zice așa, că dacă îți bagi picioarele într-un râu sau apă sau mai știu eu ce, se zice că o să te mai întorci acolo. Și pentru că îmi doresc să mă mai întorc aici, să stau poate mai mult și să prind, bineînțeles, și vreme mai bună, plus că avem și o tradiție de păstrat, o să-mi bag picioarele în lacul Maggiore. Până acum, sincer, nu e frig și nisipul e chiar plăcut la atingere ca temperatură. Hai să vedem un pic și apa cum e. Cred că 15 grade. Acum au început să-mi înghețe picioarele. Da, nu cred că-s chiar 15 grade, cred că-s vreo 13 grade doar. Nu contează. Important e că ne-am băgat. I tell them that I'm the sleaze, they telling me, okay, prove it. I leave these bitches on red, so now they know that they do it. I tell them I'm moving units, my videos, they gon' view it. Spotify ain't gotta lie, they really streaming my music. I give bitches the crown, they fuck around and lose it. Nah, I am no wave, I only wave when I'm telling them bow. Bitch, we ain't turning, ain't fraternal or identical. When I'm around, bitch, you know you be cutting visible. Ultima oprire pe ziua de astăzi, până să ieșim din Elveția, pentru că încă nu am intrat în Italia, o facem la Parco San Grato. Este un parc lângă localitatea Lugano și, bineînțeles, oferă o priveliște foarte, foarte faină asupra lacului Lugano. High heels on my tippies. Dope, say ain't Gabbana, that's on my tippies. Cop me vitamins when I ride the dick. I still got the juice, bitch, by a sippy. I will never slippy, like a Mickey. Stay in your Tory lane, bitch, I'm not iggy. I know that the niggas tryna bang like Jiggy. I'm such a catch, nigga, throwing your nigga. You wanna play with me? Încă vreo 300 de metri cred că mai avem de urcat și ajungem la obiectivul final de aici din parc. Este un leagăn, îi zice Swing the World și este un leagăn cu o priveliște extraordinar de frumoasă asupra lacului Lugano. În sfârșit am ajuns. Leagănul, ca de obicei, nu avem baftă pentru că e înorat și nu se vede foarte bine lacul, dar chiar și așa tot e splendid și frumos. High heels on my tippies. Dope, say ain't Gabbana, that's on my tippies. Cop me vitamins when I ride the dick. I still got the juice, bitch, by a sippy. I will never slippy, like a Mickey. Stay in your Tory lane, bitch, I'm not iggy. I know that the niggas tryna bang like Jiggy. I'm such a catch, nigga, throwing your nigga. You wanna play with me? Buongiorno! Am ajuns în sfârșit la Como, în Italia, în Vasena. Este superb peisajul deja, deci am văzut Alpi, am văzut multe chestii, dar de data asta nu e ceva rupt din cer. Și uitați-vă un pic și satul în jur cum arată. Și am văzut și am filmat deja niște peisaje extraordinare din mașină și sunt convins că mâine o să fie și mai și. Până atunci, haideți să vedem cum ajungem, cum intrăm la cazare.
Asta e grădinița și hai să vedem, nu știu care e apartamentul. Scrie acolo. Deci, I left the key of the house in the little safe under the window on the right side of the flat's door. Să presupun că ăla. Da. 1, 3. Avem inclusiv caiace. No. Bianca? Imediat. 0. No. De asta. Ah. Nu, trebuie... 1309. Invers? Dar Trage de el în jos. Și... cu totul mă ieșă. Bine. Ia. Aici? Tu ai văzut ce avem aici? Da. Aici trebuie să deschid. Bianca, da. Ceaiac cea nouă. Avem caiace. Și o măsuță aici, putem să mâncăm dacă vrem. Ei. Și avem așa, în avantpremieră avem bucătăria complet utilată și aveam cafea. Și am zis să nu cumpărăm cafea. Avem bomboane, avem sufrageria. Aici avem baia. Mașină de spălat, cabină de duș, toaletă, super, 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 super. Camerele, ia să le vedem. Aici avem una bucată cameră și aici avem a doua bucată cameră. Superb. Avem balconaș, dar avem afară balconașul. Ce? Se închide. Ăla nu e o problemă. Da, cam asta cazarea. A costat 287 de euro pentru 3 nopți. Aici la Como, eu zic că prețul e bun. E o casă veche, dar arată bine momentan și avem tot ce ne trebuie. Și cred că o să pun și punct zilei de astăzi. Dar mâine, sigur, mergem să explorăm lacul Como și vilele superbe de pe malurile acestuia. Până atunci, numai bine! Buongiorno Maria. Prima zi la Como e destul de târziu, e 11:27, 11 jumate. Ne-am trezit târziu, e vremea frumoasă. Avem noroc, da. E soare în sfârșit și sperăm să fie și astăzi și mâine, așa arată prognoza. M-am înșelat, mă uitasem zilele trecute și părea că o să plouă, dar se pare că avem noroc. Am închiriat și o barcă mâine, o să fie superb. Barca noastră proprie și personală. E interesant, pentru că nu costă foarte mult. E o barcă destul de micuță, dar vă dau mai multe detalii mâine, în fine. Dar astăzi nu contează. Astăzi luăm mașina și mergem să vizităm vilele de pe aici, de pe malurile lacului Como. Doar că între timp Horia o să se distreze conducând pe drumuri de genul ăsta. Și acum înțeleg de ce italienilor le place Fiatul 500 și Peugeot 208 și nu că noi am avea cine știe ce torpilă de 7 metri de mașină lungă și lată, dar uitați-vă, e banda cât mașina aproape. În schimb, peisajul e de vis. În fine, o să arăt mai multe și cu drona și cu camera, nu mai contează. Și presimt că domn șofer vrea să zică ceva. Avem casco. Nu avem casco. Nemaipomenit. Nu avem casco, deci te rog, domn șofer, să fii blânduț, mai ales la curbele astea. Exact. Lasă mai moale că ne dă emoții. Bun. E mai lat decât pare. E mai lat. Ne vedem la... Vezi că se îngustează pe anumite porțiuni. De-aia zic, depinde de porțiune. Ne vedem la prima vilă Castel Cetate ce vizităm aici. Până atunci vă las cu drumul, ca de obicei. Không gái bạn ơi, biển này đông cá là bảnh bơi, nhà hành nguyên tháp bảnh bao, tự tin hold up, ảnh chơi, yeah.
dây đàn. Đưa mang đi flow anh em cất ra mấy cây vàng. Đây là nguyên một băng băng, còn em như là chăn chăn. I know what you want, baby get my gun. Castello di Vezio este castelul pe care mergem să-l vizităm acum. La ora actuală ne plimbăm de vreo 10 minute pe străduțele din sătucul Perledo, în apropierea localității Varena, care este o localitate mai mare aici. Și sunt niște străduțe de-a dreptul încântătoare, niște străduțe mici, înguste, în stil italian și, bineînțeles, cu o priveliște de nota 10. Castello di Vezio a fost construit în secolul XI și a fost restaurat de-a lungul timpului de mai multe ori. La ora actuală, bineînțeles că este o mare atracție turistică aici pe malurile lacului Como și se poate vedea că strânge și adună destul de mulți turiști. În plus, unul din motivele pentru care este foarte renumit este pentru statuile sale care imită fantomele și arată cam așa. Anh là chủ nhật chỉ có một thôi. Em cái so làm gì đằng nào cũng phải trôi. Check anh là Nike, just do it baby. Anh và em là một đôi. Làm anh hơi drink, em là tequila. Baby làm anh hòa đá, em là Medusa. Không cần vào hội hôm nay ăn gì. Thích đồ ngọt, anh là candy bar. Đến từ trap house, ai không quẩy Vina. Hát tóc bên này như em tranh hơn Lisa. Mà không váy đen, gái là mấy đang thấy ghen. Một qua sẽ thấy nhớ, nói chuyện lâu là thấy quen. Anh thì đầy biến động, level lên như giá nhà đất. Tuy là không giàu hóa nhưng lại thể em quá yêu chất. Kéo lên trên bằng điểm Cupid để double kill. Lấy cái trắng đi, anh chỉ đợi em tờ lớp phò. Đêm nay ai bảnh, sao xịn mịn, ai đâu muốn được thả tim. Ai, đêm nay ai bảnh, sao xịn mịn, bước vào thẳng cả team. Ai, đêm nay ai bảnh, sao xịn mịn, cứ đâm đầu như làm mịn. Ai, đêm nay ai bảnh, mịn cho em còn lại xịn cho anh. Să vedem dacă reușim să și urcăm până sus, că știți că eu nu prea mă împac cu înălțimile. Da, și ca de obicei, am urcat până la 3 sferturi și restul nu mai urc pentru că nu sunt deloc confortabil. O să rog pe Bianca să ia camera să filmeze ea de sus, că eu nu am nicio șansă. Aici la castel am găsit și o buvniță foarte prietenoasă. O cheamă Artu și are o poveste destul de tristă. Ea s-a născut în aprilie 2005 și a fost crescută în captivitate și din cauza asta este foarte obișnuită cu oamenii și cu prezența oamenilor. Din păcate, când a fost salvată, ea trăia într-un spațiu foarte mic și de aceea a fost luată de la oamenii respectivi și adusă aici la castel. Fiind crescută de mică și obișnuită cu oamenii, ea nu poate fi eliberată în libertate și de aceea ea a devenit rezidentul principal al acestei mici cetăți. Păcat, dar în același timp mă bucur că totuși a ajuns pe mâini mai bune. Am vrut să vizităm și Villa Monastero din localitatea Varena, dar din păcate atâta ne-am plimbat în sus și în jos prin Varena pe acolo să găsim un loc de parcare și nu am reușit să găsim. Și în plus o să pun pe filmare, credeți-mă, era o coadă fără mișto, cred că 150 de persoane. Adică și dacă stai la coadă și până la urmă intri, nu știu unde ar fi fost plăcerea să vizitezi respectiva vilă cu atâtea
persoane. Așa că ne-am urcat înapoi în mașină, de fapt nici n-am mai coborât din mașină și acum mergem pe partea cealaltă a lacului către... N-am luat feriu cu mașina că nu avea rost, preferăm să dăm o tură de lac să vedem tot lacul și mergem către Tremezzo și să vizităm Villa Carlotta sau Charlotta. Asta bineînțeles dacă reușim să găsim loc de parcare și să sperăm că la fel nu este coada atât de infectă cum era dincolo. Dar și așa, să zicem că va fi la fel aglomerat și nu găsim loc de parcare, tot nu disperăm pentru că sigur o să le vedem mâine de pe barcă și adică de pe apă, de pe barcă și dăm și cu drona să le vedem și de deasupra. Ne vedem acolo. Și uite așa se termină ziua. Din păcate astăzi nu am mai reușit să vedem nicio vilă pentru că este groaznic cu mașinile aici la Como. Deci ca și Pont, dacă vreți să... În primul și în primul rând, să ne înțelegem, este primăvară, deci nu este sezon full. Nu vreau să-mi imaginez cum e vara pe aici. Și ca și sfat, adică dacă chiar vrei să vii să vizitezi, cred că cel mai bine vii cu trenul la Milano, cu avionul la Milano, de acolo iei un tren sau un autobuz ceva și te cazezi în Bellagio, pentru că e cel mai central și de acolo poți folosi cu ușurință feriurile care să te ducă peste tot și sigur o să fie o bucurie mai mare, pentru că noi astăzi efectiv cred că am stat 4 sau 5 ore în mașină. Ce-i drept am dat turul lacului, dar nici cea mai mică șansă să oprim să vizităm vile, adică erau full, efectiv full toate parcările, asta este. Dar mâine planul ar fi să luăm barca, să mergem să le vizităm de pe malul, de pe apă de fapt și să dăm și cu drona și o să încercăm din nou să mergem de data asta în Bellagio, tot cu mașina, să vedem măcar o vilă, pentru că ne-ar părea foarte, foarte, foarte rău dacă nu am reușit să vedem măcar o vilă. Și cu asta o să pun punct. Ultima zi aici la Como, dar astăzi o să fie o zi full. E ora 11:30 și mergem să luăm barca de închiriat. Să vă dau și câteva detalii.
Este vorba de o barcă cu motor care poate să ducă maxim 6 persoane. Prețul pentru 3 ore de închiriat a fost 250 de euro. Cu plinul făcut, deci nu plătești combustibil. Și ce este cel mai mișto, pentru că de obicei nu ai voie să conduci o barcă, barca asta poate fi condusă fără permis, fără brevet de, nu știu, navigator sau mai știu eu ce. În multe alte locuri nu am găsit așa ceva, dar aici la Como se pare că se poate. Mergem acum să ne facă instructajul, luăm barca și dăm frumos pe lac să vizităm. După care, planul pe după amiază este să ne întoarcem, să luăm mașina și să mergem în Bellagio ca să vizităm măcar una din vile. Și în plus, barca noastră cred că este aia de acolo. Acolo. Și cazarea este la aproximativ 30 de secunde. Partea asta. Deci foarte, foarte șmecher pentru noi. Bun. Ne vedem pe barcă. Pentru că întotdeauna există o tradiție de păstrat, bineînțeles că a trebuit să ne băgăm cu cracii în apă. Doar că deja stau de 30 de secunde cu ele în apă și încep să nu mi le mai simt. Da. Noi eram încrezători, ne luasem inclusiv... Ia arată-ne, bobiță. Ce ai tu sub pantalonașii ăștia? Hai, dezbracă-mă pentru spectatori. Arată, ia uite. Inclusiv pantalonașii de baie
îi luasem. Și șlapanii. Și șlapanii, dar degeaba. No puedo facero baio un lago di Como parce il è muy freddo. Sì, mai baio. Everybody to the Wild Wild West, a state that's untouchable like Elliot Ness. The track hits your eardrum like a slug to your chest. Back a vest for your Jimmy in the city of sex. We in that sunshine state where the bomb ass hemp be. The state where you never find a dance floor empty and pimp speed. On a mission for them greens, lean, mean, money making machines, serving fiends. I've been in the game for 10 years making rap tunes. Ever since Honeys was wearing Sassoon, now it's 95 and they clock me and watch me diamond shining, looking like I'm Rob Liberace. It's all good from Diego to the Bay. Your city is the bomb if your city making pay. Throw up a finger if you feel the same way. Straight putting it down for California, yeah. Uite așa, am terminat și plimbarea cu barca pe lacul Como.
N-am cuvinte. Experiența e una extraordinară. Prețul a fost chiar super ok, adică 83 sau 84 de euro de persoană pentru 3 ore de plimbat cu barca. Barca e destul de puternică, are motor de 40 de cai, dar prinde viteză ca lumea și oricum, dacă te doare spatele sau chiar și dacă nu te doare, la un moment dat de la valuri, de la săritul ăla și așa, o să o lași mai moale pentru că altfel te nenorocește. Și acum resimt un pic oboseala după tot vântul ăla, apă, stropeală, că ne-am stropit destul de tare, plus bușitul ăla de apă, dar pe total jos pălăria și sincer nu știu unde mai ai ocazia să conduci barcă fără permis, deci pe mine asta mă dă pe spate și la prețul ăsta, pentru că e un preț extraordinar de mic, cam peste tot pe unde poți să mergi, poți să închiriezi barcă cu capitan, să te plimbe pentru o zi, să te la, dar vorbim de sute de euro, gen 5-600, poate și mai mult. Dar aici, 2 ore pornind de la, nu mai știu, 180 de euro, parcă maxim 6 persoane în barcă. Bine, la 6 persoane nu știu cât de... Noi am fost 3, dar 3-4 persoane n-ai probleme. La 6 persoane nu știu cât de bine trage totuși barca. Dar atunci cel puțin prețul e caca-maca. Bun, ne schimbăm repede, ne urcăm în mașină și îi dăm spre Bellagio, unde sper să găsim parcare, să putem să vizităm și noi măcar o vilă. Yeah. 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 Din păcate, istoria se repetă. O să pun și filmarea. Ne-am plimbat, cred că undeva la 20-30 de minute prin Bellagio să căutăm un loc de parcare și nu am găsit sub nici o șansă locuri de parcare. Deci, absolut toate erau pline, nici măcar la scutere și motociclete nu găseai locuri de parcare, da, păi la mașini. Am încercat chiar și la 2 supermarketuri, la unul era plin și la alt supermarket am găsit un loc de parcare, dar de unde am și cumpărat de fapt niște apă și niște bere. Dar când să plecăm de la mașină a venit caserița la noi și țipa că no, că caro, lăsat-o asi, bla bla bla, nu știu ce, zic bine. Și luat mașina și plecat. Povestea e cam clară, adică nu ai ce să vii cu mașina aici, nu ai ce să cauți cu mașina aici, pentru că nu ai ce să faci. În schimb, o să ne bucurăm în continuare de peisaj, adică uitați-vă în spate. O să ne bucurăm în continuare de peisaj, o să ne bucurăm de seara asta, pentru că încă mai stăm aici și ne mai putem bucura de lac. Și poate rămânem chiar cu o promisiune de genul să mai revenim aici chiar vara, ca să poți să faci și baie. Dar povestea este să nu vii cu mașina, mă repet. În schimb, poți să vii cu avionul, aterizezi la Milano sau la Bergamo sau mai știu pe unde. De acolo poți să iei un autobuz sau un tren, mai știu eu ce, și să te aduc aici și te cazezi la Bellagio. De exemplu, am mai povestit treaba asta și de acolo ai acces foarte ușor și facil cu feriul
către celelalte localități și vile și poți să le vizitezi. Chiar și așa, cu toate că ieri am pierdut, cred că 3 sferturi de zi și astăzi câteva ore cu mașina încercând să găsim locuri de parcare, nu pot zice că a fost pierdut, pentru că, de exemplu, plimbarea cu barca a șters un pic supărarea și păcatele. Și oricum nu poți să te superi și nu poți să îți pară rău că ai venit până aici când ai un asemenea loc cu o asemenea priveliște. Știți povestea aia cu tot ce începe are și un final. Și cam asta se întâmplă și cu turul nostru al Europei, pentru că ne aflăm în ultimele zile. Astăzi plecăm de aici, de la lacul Como, și urmează să mergem către Slovenia. Iar acolo o să ne cazăm la lacul sau localitatea Bled. O localitate foarte cunoscută pentru lacul său și, în plus, puteți căuta un pic pe internet, o să vedeți că lacul respectiv are o insuliță și pe insulița respectivă se află o biserică sau o mănăstire. Ideea este că este o poză extra mega instagramabilă. Deja suntem un pic triști, dar nu disperăm, pentru că mai avem câteva lucruri de vizitat și o să vedeți ce facem și ce vizităm și astăzi în Slovenia. Dar până atunci ne vedem un pic mai târziu. Și dacă tot am ajuns până aici la Bled, am zis să vă zic și câteva informații legate de lac. El se află în localitatea care îi poartă și numele, adică localitatea Bled, localitate care se află la aproximativ 35 de kilometri de capitala Sloveniei.
Ca și mărime, lacul nu este foarte mare, are doar o lungime maximă de 2,1-2,2 km și o lățime maximă de aproximativ 1,4 km, iar de asemenea adâncimea acestuia nu este foarte impresionantă, este doar de 29 de metri adâncime. Lacul și localitatea Bled au devenit o atracție turistică foarte importantă, fiind chiar un resort de lux, la fel cum era și Como. Cam atâta. Cred că bem o bere aici, după care ne urcăm în mașină și îi dăm până la cazare, pentru că mai avem vreo 10 km de mers până acolo. Hai să vă fac repede și turul cazării. Am plătit 70 de euro pe o mini căsuță, sau nu știu exact ce e, la vreo 10 km de Bled și arată cam așa. 70 de euro fără mic dejun și arată cam așa. Intrăm. Avem aici un hol mic, baia, după care o cameră, sufragerie combinată cu bucătărie. Aici poate să doarmă o persoană sau două. Aici avem două persoane speriate și încă o cameră cu un pat dublu. Acum, dacă e mult sau puțin, 70 de euro pentru o noapte fără mic dejun e destul de mult, dar efectiv nu am găsit cazări mai ieftine în zona asta. Cam atâta pentru astăzi. O zi lungă și obositoare pentru că a fost foarte mult pe drum. Mai avem încă vreo 1000 de kilometri până acasă de făcut. Mâine ne mai oprim o dată în Ungaria, o să stăm la o fermă tradițională, să văd, poate filmez și acolo cazarea și cam atât pe seara asta. Până mâine sau până data viitoare sau ce-o mai fi, că nu știu exact, după, vă zic la revedere!